Bine ai venit la The Brain Connector, un podcast pentru Women for Cyber România. Sunt Octavia Lojniță, iar astăzi deschidem o conversație despre identitate, rădăcini și digital, pornind din Republica Moldova, dar cu privirea îndreptată spre inima Europei, în Belgia, unde se află invitata mea de azi. Vorbim despre software de securitate, legislație și despre a fi femeie într-un spațiu digital care mereu vrea câte o versiune nouă de la tine. Și da, facem toate astea purtând IE, pentru că IA românească nu este doar o piesă vestimentară, ci un semn de memorie a două țări și a unui singur popor. În acest episod, IA poartă urmele Moldovei, firele nevăzute dintre o bunică învățătoare, o carte rară vândută în Iași ai anilor 2000, o copilă care iubea lectura și o tânără care a devenit profesionistă în securitate cibernetică europeană. Invitata noastră de astăzi este Smaranda Țăruș, freelancer în analiza de business pentru aplicații de securitate la scară largă, utilizate în instituțiile Uniunii Europene, formată în drept internațional la Strasbourg, apoi în diplomație la College of Europe din Bruj. O româncă din Republica Moldova, care a fost olimpică națională și care azi locuiește la Ghent, în Belgia, conectând lumi, sisteme și oameni. Drumul ei unește litera legii cu logica software-ului și rădăcinile din Moldova cu responsabilitatea, de ce nu, globală. Bine ai venit la The Brain Connector pentru Women for Cyber România. Începem! Dragă Smaranda, mă bucur mult că ai acceptat invitația mea. Este o onoare să te avem aici. Știu că mi-ai povestit că tu ai crescut într-o Moldovă de început de mileniu, care începea să-și croiască un parcurs pro-european, iar bunica ta învățătoare, așa cum am amintit și în intro-ul nostru, aducea adesea la Iași cărți vechi și rare din Republica Moldova. Ți-a rămas vie imaginea acelui Iași, cititor, cu oameni care se opreau pentru o carte bună, mai vie chiar decât imaginea Chișinăului. Așa spuneai la un moment dat. Privind astăzi în urmă, ce valori din acea perioadă, copilăria, cultura, oamenii, crezi că te-au adus exact unde ești acum? Bună ziua, Octavia! Mulțumesc pentru invitație și bună ziua tuturor celor care se uită la acest podcast. Într-adevăr, eu am avut norocul să-mi petrec copilăria într-o relație foarte strânsă cu bunica mea. Iar bunica mea, înainte de a fi născută eu, având rude la Iași, mergea totdeauna în geanta ei cu niște cărți, ca să se dea zvon în țară vecinilor de la bloc că, uite, cineva din Republica Moldova poate să aducă cărți rare de autori români, dar și autori basarabeni la Iași. Și așa, pentru primele cărți s-a regăsit Arta conversației de Ileana Vulpescu, unde unul dintre personaje este Smaranda, un personaj care îi datorez acest frumos prenume și pe care îl port cu mândrie. În ceea ce ține de valori, evident, bunica mea, iubitoare de cărți, mi-a transmis această dragoste pentru carte, dar mi-a transmis alături de mama cei 7 ani de acasă și eu cred că anume aceste două valori, două elemente mi-au permis să ajung unde sunt acum. Pentru că un om fără cultură, fără dragoste pentru arta cuvântului și pentru arta frumosului, este debusolat și nu are unde se întoarce, nu are unde să-și oprească la hodină sufletul. Iar eu le mulțumesc că ne-a spus de mult și vreau să spun că anume acestea sunt sigură și acum că m-au adus unde sunt. Smaranda, ai vorbit minunat și atât de profund în condițiile în care tu ești atât de tânără. La 25 de ani dovedești o maturitate pe care puțini adulți o au la vârste mult mai înaintate. Mă bucur nespus că ești astăzi aici. Tu ești din Ungheni, Republica Moldova, și Republica Moldova nu este încă membra a Uniunii Europene. Cu toate acestea, tu ai avut un parcurs legat de Uniunea Europeană încă de la început, dincolo de faptul că ești implicată acum ca freelancer în proiecte pentru instituțiile Uniunii Europene. Tu ai plecat cu o bursă să studiezi drept internațional la Strasbourg, apoi relații internaționale și diplomație la College of Europe din Bruj, una dintre cele mai prestigioase instituții de învățământ din Uniunea Europeană.
Și aș vrea să povestești puțin ce a contat cel mai mult în acest drum, de la Ungheni la Bruj, și cum te-a modelat academic și personal experiența aceasta. Eu cred că toți când își amintesc de anii studenției spun că anii studenției lor au fost cei mai frumoși. Pentru mine este la fel, însă sunt și anii care mi-au dat această maturitate și îți mulțumesc pentru complimente, Octavia. Sunt anii care m-au format ca personalitate și sunt anii în care eu am învățat să spun da oportunităților chiar dacă mi-era frică. Alegerea de a face studiile la Strasbourg tot a fost o idee care a fost digerată foarte repede și o hotărâre care a fost luată cu mult entuziasm, dar cred că amploarea acestei decizii eu am simțit-o pe parcursul anilor. Am început la Strasbourg ca studentă la drept, Franța oferind studii gratuite diferitor studenți și o bursă care este atribuită după primul an de studii, după primul an de aflare în Franța. Am continuat cu un master în drept internațional, după cum ai menționat, iar apoi am fost motivată ca să aplic la Colegiul Europei, unde am avut parte de o finanțare din partea Comisiei Europene pentru cetățenii din țările parteneriatului estic. În acest sens, țin să menționez că și românii, colegii mei români, tot au putut aplica la această bursă, deci sunt oportunități atât pentru studenții cât și din Republica Moldova, cât și din România. Ambele experiențe au fost ceva de nedescris pentru că am întâlnit diferiți oameni și am învățat că ce fel de oameni am nevoie să iau alături de mine în diferite proiecte. Am învățat că unele stereotipuri trebuie lăsate acasă, într-o societate unde nu vrea să se dezvolte și nu vrea să fie nici atașată valorilor europene. Eu, aspirând la faptul ca Republica Moldova să integreze valorile europene, vreau să îmi continui acest parcurs și eram întotdeauna motivată, atât academic cât și profesional, ca să am parte de o experiență relevantă, o experiență de înalt nivel, pe care să o pot valorifica într-o zi acasă. Aceste studii, eu cred că la un moment dat vor fi un punct de valoare în reîntoarcerea mea acasă. Minunat răspuns și mă bucur că ai punctat faptul că studiile universitare practic te așează pe un drum, pe un parcurs, te obișnuiesc cu selecții de tot soiul, de la oamenii pe care ți-i dorești în preajmă până la valorile la care alegi să aderi, și mă bucur foarte mult că ai punctat faptul că răspunsul la o oportunitate poate să fie și da. Pentru că mulți dintre noi, din teama de necunoscut, din prejudecăți, din vari motive, dăm cu piciorul pe românește unor oportunități, din neîncredere de cele mai multe ori, și alegem să stagnăm în loc de a evolua frumos și conform, poate, abilităților noastre native. Iar răspunsul la întrebarea următoare este important, aș zice eu, pentru oricine s-ar îndoi de legăturile dintre diverse domenii științifice, pentru că tu lucrezi în zona de analiză de business, te-ai apropiat de IT, de domeniul în sine, fără să fi studiat IT în sensul clasic al domeniului. Cum ai făcut această tranziție? Ce te-a atras spre zona digitală? A fost o alegere de oportunitate sau de identitate profesională? Și cât contează în prezent, în ceea ce faci tu, studiile juridice? A fost mai mult o decizie de oportunitate, pentru că, cum ai menționat tu, eu nu aveam studii în domeniu și de asta mă subestimam. Eu spuneam că, uite, nu aș putea să intru în domeniul securității cibernetice sau, în general, în domeniul IT ca să exersez, pentru că îmi lipsesc studiile. Însă am devenit mai mult interesată la Colegiul Europei, unde mi s-a demonstrat încă o dată că IT-ul are o valoare destul de preponderentă în diferite politici ale Uniunii Europene
și la Târgul Locurilor de Muncă organizat de către Colegiul Europei am întâlnit compania în care activez la moment și ei mi-au dat de înțeles că ei tot au nevoie de alți specialiști care au această viziune anume spre politici și legislație, care este destul de relevantă pentru implementarea și îmbunătățirea unor sisteme IT. Iată cât de important Și este să întâlnești omul potrivit la momentul potrivit și din nou să spui da unei oportunități fără teama de a înfrunta necunoscutul. Practic era un domeniu complet nou pentru tine și pentru că ai menționat de angajatorul tău din prezent, dincolo de studii, este foarte clar deja pentru toată lumea care urmărește acest podcast că pe lângă partea tehnică tu ai o înclinație certă spre claritate, spre argumentare, spre explicație. Cum se îmbină formarea ta juridică și academică cu munca actuală de analiză digitală și de lucru cu beneficiarii finale ai softului informatic, cu stakeholderii, da? Da, timp de 5 ani la Strasbourg, cât am făcut drept, aveam exercițiul ăsta a analizei cazului de speță, care implică o analiză juridică. Și asta se bazează anume pe niște fapte, un caz care este descris, noi verificăm legislația în vigoare care este relevantă pentru acel caz și supunem faptele cu această legislație pentru a aduce o soluționare a cazului. Și uite că eu, în discuțiile cu beneficiarii, dar și cu clienții proiectelor pentru care noi lucrăm, îmi pregătesc tema pentru acasă, pentru că eu îmi bazez orice idee sau orice contraargument sau argument pe niște fapte care sunt relevante și care trebuie să fie bine fondate. Și atunci discuția capătă o altă valoare, pentru că beneficiarii înțeleg că eu nu analizez doar din punctul tehnic, cum îmi este mie mai ușor ca software să funcționeze, dar eu iau și în considerent aspecte precum protecția datelor personale sau alte zone gri legislative care vor fi soluționate în viitor, dar ele trebuie să fie deja început implementarea lor încă de pe acum. Și atunci discuția capătă o altă direcție. Eu cred că tu ești una dintre persoanele care probabil că ar putea să facă bine sau foarte bine orice profesie are o conexiune cât de mică cu studiile pe care le-a avut și cu abilitățile native până la urmă. Și ajung acum ne apropiem ușor de finalul întâlnirii noastre și ajung la o întrebare, pentru că am pornit acest podcast cu ideea de a fi un model pentru tineri, pentru tinerii din România și din Republica Moldova care ne ascultă. Întrebarea mea se referă la vocea unui tânăr sau a unei tinere. Dacă te-ar întreba o fată sau un băiat din Republica Moldova sau din România de 18 ani, atât cât împlinește în curând nepoțica mea care este în public în această seară și te urmărește cu interes. Și, apropo, Beatrice este elevă la Liceul Mihai Eminescu, din nou un reper pentru românii de pe ambele maluri ale Prutului. Dacă te-ar întreba, merită să plec cu bursă și dacă mă întorc, ce pot schimba aici? Și dacă rămân acolo după studii, va merita? Ce i-ai răspunde? Eu, cum spun tuturor oportunităților, da, aș spune da și tinerilor. Trebuie întotdeauna să profitați de șansele care vi se dau și respectiv pentru mine a pleca cu bursă, să înveți undeva, este ceva de care trebuie să profiți la maxim, trebuie să te lansezi, trebuie să înnoți profund în această aventură.
Într-adevăr, după studiile făcute în străinătate, s-ar pune întrebarea de a reveni acasă sau de a rămâne acolo. Eu cred că asta este o decizie personală care implică mai mulți factori, dar eu spun că întotdeauna este cale și de întors acasă și de rămas acolo. Evident, studenții noștri au o foarte bună reputație, că învață foarte bine și depun foarte mult efort și sunt foarte vizibili în diferite activități extracurriculare. Deci, ei, asigur, își vor face networking-ul necesar pentru a avea o carieră și acolo. Plus că atât basarabenii cât și românii au talentul ăsta de a vorbi foarte multe limbi străine, au curiozitatea asta de a învăța continuu. Deci, eu cred că studenții noștri sunt foarte apreciați pe psihotare. În ceea ce ține de a reveni acasă, eu cred că întotdeauna noi vom aduce o valoare în lucru care îl vom face. Nu este important domeniul în care noi vom profesa, pentru că noi vom veni cu o nouă viziune, cu noi idei. Și procesul atât de integrare europeană pentru Republica Moldova, cât și, în general, pentru un stat membru al UE, este continuu. Evoluția este continuă, de asta noi totdeauna putem să venim acasă cu idei noi și să facem țările noastre să meargă înainte. Îți mulțumesc pentru răspunsul tău atât de asumat și ajungem acum la întrebările fulger, pentru că avem și o astfel de secțiune la care se așteaptă răspunsuri scurte, concise, poate chiar însumând un singur cuvânt. Începem, da? Dacă te-ai întoarce o zi în copilărie, ce carte ai reciti? Micul Prinț. O carte recitită la toate vârstele. Și o carte a profunzimilor de toate soiurile. Cred că pe undeva era una dintre opțiunile de răspuns. Dacă cineva m-ar fi întrebat ce va răspunde Smaranda la întrebarea aceasta, la cum am văzut că a decurs toată discuția noastră de până acum. Bun, revenim în componenta de software și o să te întreb ce aplicație te-ar fi ajutat în timpul studiilor la Bruj. Colegiul nostru nu ne permite ca noi să utilizăm toate software-urile care au integrată inteligența artificială, dar noi luăm ca sursă de inspirație software Killbot, pentru că el ne dădea niște idei pe care noi le luam doar ca inspirație. Bun. Ce întrebare te irită la interviuri? Nu cred că mă irită, dar este provocator să întrebi unde te vezi peste 10 ani, pentru că nu știi niciodată unde te vezi peste 10 ani. De acord, pentru că trăim într-o lume în schimbare. Ce rețea socială ai șterge fără să clipești? Instagram. Când mă uit la analizele de pe telefonul meu, cât timp consum acolo, la sigur aș șterge. Am înțeles. Și totuși nu te poți abține, nu o ștergi. Nu, pentru că sunt diferiți influenceri în zona IT, cybersecurity și totuși conținutul lor este ușor de digerat, aduce valoare și e bine să fii la curent, nu? Cu tot ce se întâmplă în zonă. Un emoji care descrie freelancing-ul în anul 2025. Eu cred că un emoji cu ochelari de soare, pentru că cred că freelancer să fie e cool și asta e emoji-ul care se asociază cu mine a fi cool. Frumos. Un hashtag care descrie relația ta cu lectura, nu cu software-ul. Poate fi și lectură de software. Cărți care mă fac să cresc. E un hashtag mai lung. Ok. Cărți care mă fac să cresc. Superb. Dacă ai trimite un singur SMS fetelor din Republica Moldova, ce ar spune el? Eu cred că ar spune că fetelor, fiți curajoase, sunteți deosebite și încercați-vă întotdeauna norocul. Foarte frumos. Dragă Smaranda, nu pot decât să-ți mulțumesc. Eu nu am vizitat Republica Moldova până acum, dar încerc să înțeleg profunzimea de care
Se vorbește de generații, a oamenilor care locuiesc dincolo de Prut. Nu am văzut decât imagini, chiar am pe birou acum un calendar fix de acum 10 ani, din 2015, când Republica Moldova își croia un parcurs pro-european și luna ianuarie are imaginea cu statuia lui Ștefan cel Mare din Chișinău, iar luna decembrie se încheie cum altfel cu Ateneul Român din București. Mi s-a părut reprezentativ să îl am aproape la discuția cu tine, deși noi nu ne aflăm în studio împreună, și mi se pare esențial să păstrăm această legătură între țările noastre, legătură între poporul român, pentru că despre asta este vorba. Îți mulțumesc și îți doresc succes. Nu mă îndoiesc că parcursul tău abia începe, pentru că, așa cum am spus-o deja de 2-3 ori pe parcursul acestui podcast, ai o profunzime și o maturitate pe care puțini tineri de 25 de ani le au. Un cuvânt de încheiere? Dragă Octavia, îți mulțumesc pentru ceea ce faci și faptul că încurajezi femeile ca să activeze în domeniul IT. Eu te cunosc și din alt context și îți mulțumesc că o faci nu doar în cadrul la un proiect, dar o faci întotdeauna. Îți mulțumesc pentru această discuție. Sper ca și spectatorii să fie mulțumiți și să ia niște sfaturi utile din experiența mea. Și te aștept cu drag în Republica Moldova. Îți mulțumesc și eu, așa este. Noi am lucrat împreună la un proiect profesional și am cunoscut-o pe Smaranda și ca analistă de business și aprigă analistă a legislației în contextul software-ului pentru sisteme IT la scară largă. Numai bine, Smaranda, pentru noi și pentru voi, cei care ne urmăriți, a fost o reală bucurie să fim împreună la The Brain Connector și să descoperim drumul Smarandei de la cărțile bunicii din Moldova la legislația europeană și la securitatea digitală construită cu sens și ați văzut cu câtă responsabilitate. Am vorbit despre libertatea de a alege să rămâi între lumi, despre echilibrul între cod și convingeri, despre cum poți să fii profesionist în IT fără să-ți abandonezi povestea personală. Am purtat IA cu gândul la acea Românie profundă care încă mai crede în educație, în memorie, în carte. Și da, am vorbit despre sisteme europene, dar și despre bucăți de acasă care rămân mereu cu noi, oriunde am fi. Pentru că la The Brain Connector pentru Women for Cyber România credem că viitorul digital nu e doar despre tehnologie, este despre cine ești când scrii cerințe de software, despre cum pui suflet în structura unui sistem și despre cât de departe poți ajunge fără să-ți negi începutul, doar spunând da unei oportunități. Ne reauzim curând, până atunci, ține minte, când mințile se conectează, poveștile devin poduri între oameni. Pe data viitoare!